Bun găsit la un nou episod, teoretic asta e continuarea de la episodul trecut, dar dintr-un motiv nu știm care s-a întrerupt. Nu m-am jucat niciodată asta, hai pe ultima, hai pe chapter 12! Yeah! Teoretic asta e continuarea și asupostez în aceeași zi. De fapt, nu. Continuarea asta să o vedeți după botul ce-am săracul mouse și la episodul ăsta vă lăs link-ul de la grup în descriere. Numele meu îl vedeți în dreapta sus la primii 160 care au norocul să le dau accept la Friends. O să stea pentru totdeauna. Dacă nu mai aveți locul la Friends, nu mai am locuri, intrați în grup. E cam aceeași chestie. Din caz că nu mai am locul cred că să am locuri pentru totdeauna. Asta spun eu. Nu prea știu eu jocul ăsta, mai ales altul asta nu m-am jucat. M-am jucat odată, dacă stau să mă gândesc. Da, odată m-am jucat. Plank-ul. Hai că ăla e plank toată ziua. De ce vine asta? E bunica. Bunica, e puraj, bunica. Bă, ce fac aici? Hai să punem pauză la videoclip și ne revedem după când se termină lunga perioadă de anul, mai tot meciul. Adică mâine. Hai mai întâi să vedem. Ce skin ne luăm? Care e cel mai scump? Da, asta tot timpul l-am văzut și m-am întrebat. Oare poți să tragi cu el? Că am văzut la unii Robbie. Nu-mi place. Nu. Demonul ăla e mișto. Da, dacă ar fi să-mi cumpăr, mi l-aș cumpăra pe ultimul, dar mai am mult de strâns. Ne revedem când se termină runda. Yay! Că pun pariu că 0,0 dintre voi nu vor să stea până mâine să vadă cum se termină runda. Iată continuarea. Gata, am revenit. Nu am fost să văd ce s-a ales, deci nu prea știu. I'm coming for you. Wow, I'm coming for you. Nu, cred că e traitor. E traitor, nu? Din caz că traitor, azi să fac o chestie. Nu mă apropii de mine nimeni, nu-mi pasă. Îmi place traitor. Cât se poate de mult. Modul meu preferat. Adică, na. Pentru mine cea mai bună chestie. Nu. Desfaia. Îmi place Piggy, mai ales altă. Ai, pistolul cu apă acolo. Da, cred că e traitor. Ba nu, e player din cauza că are skin. Botul n-are skin. Și na. Hai și noi aici. Îmi place să trag cu pistol. Da, are skin, e. Wow. Hai să sărim. Nu! E bot. E bot. Spune-mi că merge shift-ul. Nu-i deschis.
Odată când mă jucam a ieșit leu din cuscă. N-aveți idee ce daune face. L-am flaierit. L-am fraierit. Cheia mov. Chiar am nevoie. Hop. Îl aștept să vină aici când vine. Acum mă duc și am fugit. Cheia mov. Iau pistolul și glancele și îl împusc. Dacă și ea știu. Unde-i caroselul? Vreau să-l împusc. Vreau să-l împusc. O să-l Mersi. Nu. Bă! Ce-a fost asta? Până acum n-am ratat niciun glonț. Nu știu, cred că a fost lag. Gloanțe știu că mai iese în Debara. Da, hai să căutăm Debara. Ce i-a dat? Uite glonț. Ce-s cu cheile alea? Uite, alte gloanțe. Am uitat, poți să iei câte gloanțe vrei din câte știam eu. Da, hai să luăm multe gloanțe să încărcăm pistolul. Oare dacă tragem 2 gloanțe... Stai, filmăm? Dacă nu filmăm, dau rage. Dacă nu filmăm, dau rage. Ok, filmăm. Ce-i asta? Eu donut 300. Da, avem o cheie acolo. Cum să nu deschidem? Cheia portocalie nu era undeva. Ce se întâmplă dacă tragi 2 gloanțe în Piggy în loc de 1? Oare ce se întâmplă? Ok, asta e cheia roșie, băieții au folosit-o. Sau fetele. N-ai de unde să știi dacă sunt fete. Ai după mine, nu? Da. Nu știu să joc. Aia e pentru Leo, nu? Biu. Hai să deschidem la Leo. Leo, să ne mănânce de vii. Ba, nu e asta. Hai să ne luăm pistolul să-l împuscăm. Oare mai avem gloanțele? Dacă nu mai avem gloanțele, dau rege. Nu mai avem nici pistolul. Pistol. Pistol. Unde-i pistol? Pistol. Pistol. Uite. Îl împușcăm. Piu. Mai avem un glonț. Deci avem nevoie de cheia portocalie. De aici. Codul l-au pus, spun pariu. Dacă știi cineva să-mi spună unde e cheia portocalie, aș fi recunoscător. Deja au trecut 20 de secunde. Nici n-am apucat să fac nimic. Așa de puțin înseamnă 20. Uite. Hai să-l împusc. Așa. Lăsăm asta și hai. Deschidem la Leo, luăm cheia, așa mi-e va dat. Hai la Leo. Unde-i Leo? Hai că pierd. S-a trezit Piggy, pun pariu. Serios că... Unde-i Leo? Leuț, vino aici. Leu. Bă, unde-i Leu? Aici, Leu. Știu că odată mi-a ieșit Leu din cuscă și ne-a omorât pe toți. Ok, mai bine nu mergem la... Știți că Leu poate ieși din cuscă. Gata, hai să ne desfacem și am fugit.
Am fost odată traitor, care trebuie să omor playerii. Și m-a omorât Piggy. Bă, știi cum era? Eu omoram un prieten, iar Piggy mă omora pe mine. Nu pe aici. Dar unde e ușa aia? Unde e ușa aia? Am white key. Unde e ușa? Uite-o. Dau drum? Oare e gata? Open, da. Gata! Yes! Ia-i, boy! Da, ca să stau în camera asta trebuie să stau așa. You escape, who's, yeah. Infect, don't take. Nu știu. Aia, join și... Dăm skip. Mai vreți jocul ăsta? Hai să vedem cât timp dacă se votează chapter 2. Cât timp avem de când filmăm? Avem 11 minute. Bă, sculul. Hai să punem stop la videoclip și ne întâlnim pe alt joc. Gameplay. Am venit și cu continuarea la episodul ăla și am intrat pe un joc foarte ciudat. What? Fac. Asta vreau. Și vreau să fac aceeași prostie. Mai m-am jucat jocul ăsta și vreau să fac o prostie. Scuze, nu aici. Aici e destul 999 zbori. Și aici... Hai să copiem asta. Dar acum scriem Vedeți cât e acolo. Gata. Hai, nobilor. Hai, nobi. Toți cei cu negru sunt ai mei, ia să vezi. Da, hai să punem și aici 999. Vedeți ce am făcut cu mapa asta? What the fuck? Asta se întâmplă dacă faceți chestia asta. Hai să facem și mai mult, știți? Deja avem lag. Gata, maxim. Nu se poate mai mult de atât. Stai să se facă. Hai, faci ceva, nobilor. Așa. Vă place ce este aici? Mie nu prea. Sincer. Hai să facem și asta. Acum nobii sunt mari. Cine mai înțelege ceva de aici? Nu eu. Cum se vede pe filmare? Chiar sunt curios. Se vede ok. Credeam că este lag pe filmare. Bă, ce șmecher! Ce-i asta? Ce-i asta? Să-mi zică și mie.